Salutare tuturor, sunt Andrei și bine v-am regăsit, oameni buni, la un nou episod din nostru de Survival Games, bineînțeles tot pe play.minecraft.ro. Și înainte să începem, fraților, v-aș ruga pe toți să uitați să apăsați și voi butonul de like dacă susțineți serialul și dacă vreți clipuri în continuare. Sper să putem strânge peste 600 sau chiar 700 de like-uri, ar fi foarte, foarte tare. Și fraților, înainte de toate, vreau să vă spun că e și Sabina. A, uite, pe acolo, i s-au văzut jumătate de cap, e și Sabina aici în spate. Va comenta și a puțin de acolo pe fundal. Și s-au produs o grămadă de modificări a Chili Shop Play. După cum puteți vedea, sunt doar 12 arene. Pentru că am dat un mai global și, bine, să am ajuns și la această secțiune de SG. Și știți foarte bine că arenele celelalte 19 arene ce erau înainte erau grifate în mare parte, erau arene care se găseau pe orice server. Așa că am decis să pun arene care nu prea se găsesc pe orice server, adică arene destul de originale, zic eu. Acum veți vedea pe server o grămadă de arene pe care nu le știți și așa mi se pare foarte, foarte interesant. Deci vă aștept și pe voi pe server, fraților, să vedeți ce arene v-am pregătit pe acel deja. Și, bineînțeles, și statisticele s-au rezultat în acest moment. Pe primul loc este nenea Karatos cu 26 de win-uri la victorii și la ucideri, tot Karatos, care are 376 de kill-uri. Pare mea, băieții văd că s-au apucat deja de treabă, tipul ăsta are numele șef. Ce skin are, să mă rog, s-a dus în lobby. De bun, haideți să ne băgăm și noi la ceva meciuri pe acele șam. Am de, uite, arena 5, perfect, nu, no, arena 9, no. Eu cel puțin nu știu, nici eu nu știu arenele astea. Bine, m-am uitat așa puțin de pe ele să văd, că e normal, trebuie să le bag pe server, știi? Și când le-am băgat pe server, m-am uitat să văd și eu despre ce este vorba. Ești din arena, Solar Games 1, Stonebrick, nu, astea n-am nevoie de ele. Bine, nu mă bag în arena cu chestiile astea. Anyway, le lăsăm așa, îți dau un save, arena 5. Am dezactivat chat-ul pentru că este foarte, foarte mare spam pe chat și chiar nu vreau să văd acolo, în colțul din stânga, plin chat-ul și toate cele. Și, da, Sabina, tu ce mai zici? What the fuck? Da, Sabina Cică, păi parcă făceai cu... mi-a dezmembrat greutățile. Când a zis Andrei, dă-mi greutăți. Eu cream că vrea ceva gen, nu știu, să facă și ea muște așa. Pam, pam. Da, fix, le-a dezmembrat, nu? M-am așteptat la prea multe. Să facă... Ia uite ce dă tipul ăla. Ce faci, bă? Nici nu știu cine e. Dă, wow. Nu, dă și ăsta, dă Tyrex. Acum dă și Sebi. Ne uite cum dau toți, uite așa. Bă, mi se pare foarte antipatici Stevie ăștia. Uite, foarte mult Stevie așa se uită la mine și fac așa. Apasă pe shift ca nebun și apasă click stânga. Dă-te, bă, de aici muscă nebună. De fapt, era o gâză, nu o muscă. De bun. Fuck you. Și acum nu spune că toată lumea începe să mă alerge să dea cu săbiuța în mine. Sau cu pumni așa. Ca antipatii. Nu vreau să mă intru acolo. Că să-mi iau rei. Bă, că-ți vin după mine. Băga mea și piciorul. Sper să nu se audă foarte tare muzica pe fundal. De fapt, cred că e ok, că mă uit aici la OBS și e ok la volum. Am două bucăți de ai, opa, șe, ce avem noi? N-ajung acolo, te zmurc repede. Dar n-am cum să ajung acolo. Oh my god, mă alergă tipul ăla. Se bloc. Oh my god. Don't you fucking follow me. Fuck you. Fuck you, dude. Just fuck you. Just fuck you. O să-și ia ban, deci dacă mă omoară o să-și ia ban. Da bun, tipul este o regulă. Ban, YOLO, stai așa. Ban YouTube gamer, vezi regulamentul. Da bun, nu de alta, dar nu vreau să mor în arena de Survival Games, că e foarte trist. Scrie clar în regulament că dacă dai target de la începutul arenii, cum a făcut tipul ăsta, primești ban. So, I'm sorry, bro. Bun, tipul ăsta mi-a aruncat o săbiuță aici. E foarte tare. Bă, ce mă enervează retardații ăștia, dar nu te lasă să începi. Și te alergă de la început, mai are și numele YouTube Gamer, nu? Tocmai și-a luat ban permanent pe server, da? Să nu văd acolo că am văzut că am mai făcut o dată așa într-o anul. Zicea, frate, mi se pare corect că cum să n-aibă voie să te urmărească. Bă, pe ce server de Survival Games se voie să dea target de la început? Adică să intre la să joci. Că așa niciun YouTuber n-ar mai juca Survival Games pe niciun server care n-ar avea o astfel de regulă. Corect? Bă, eu am gat. Nu știu dacă am gat astea așa. Uite, da, bun, hai că nu-i gadul. Pentru că vreau și eu, sunt YouTuber, ok, vreau și eu să filmez, tipul ăia sunt team. Vreau și eu să filmez ca un om normal și nu pot pentru că vine unul și-mi dă target. Poate fac ce l-am luat pe tipul ăla, le iau și pe ăsta! Vine mă încoa. Știi?
Și ca să nu fie probleme, am făcut o regulă că mai mulți youtuberi care filmau aici și cred că mai filmează unul dintre ei, au zis, bă, Andrei, fă și tu o regulă, bă, nene, să nu ne mai luăm target, că nu putem să jucăm absolut deloc și, na. Bun, hai să mergem la spawn. E așa, Sabina? Da, da. Da, da. Foarte, nici nu cred că știi despre ceea ce vorbeam. Ba, da. Despre ce? Te-ai enervat pe unul, că te-a bătut. Da, clar. Bă, dacă mă bate corect așa, uite, cum am întâlnit cu tipii ăștia, dacă mă băteau ăștia, n-aveam nicio problemă. Dar când văd că îmi dă unul target la începutul arenei, nu pot să fug, nu pot să iau un jungle frame, nu pot să fac nimic. Și a ban pentru că nu respect regulamentul. Tipul ăsta cred că e băiatul care am făcut eu un presupus team, corect? Dăm pe Alex, îi dăm și lui asta, asta. Îi dăm asta, îi dăm asta. Pot să fac sabie de diamond. Hai să facem sabie de diamond. Bă, sunt ce aici, cufere? Eu nu le-am văzut la început, what the fuck? Opa! Sebi! Da. Oh, mate! 3 fucking diamante! Ce tare! Ce am făcut de ce tare! Am făcut pe ăsta, nu bun. Oh, mi-a dat și un merope! 2 merope, bă, ce bea bun! 3 merope, fii antenă. Cred că i-a dat cineva sponsor. Adică nu cred, sigur i-a dat cineva sponsor de a avea merope. Hai să luăm și pe tip. Bine, mă! Mai vine unul! What the fuck? Ce timp nebun fac cu ăsta, ești nebun? Am 6 MRP. The fuck eu? Nebun, nu ia de aici sabia. Hai să face și lui o sabie, zic eu. Ar fi foarte, foarte tare dacă am face și lui o sabie de diamond. Ia, mă, de aici sabie. Ia de aici. Ia de aici. Uite sabie jos, uite sabie jos. Oh, și el mi-a făcut buți. Oh my fucking god, ce teammate bun, bă. Sabina, am un teammate foarte bun. Ia de aici, băiatu. Deci am mere, pot să mână mere de astea de aur doar de foame, ești nebun. Pot să mână mere de aur de foame, incredibil. No, pac, serios, să-ți bagi joc de mine? Ce să facem aici? Pac, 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 pac. Aruncă și noi chestiile astea, n-am nevoie de ele. Aș putea să mă folosesc de fishing rod-ul ăsta, ce drept. Iron. Căcat, nici n-am nevoie de astea. Da, perfect, bun. E o chestie, flint de stilus poate folosi doar de 4 ori. Acum, uite, mai folosești, se sparge. Și, uite, s-a spart, mă rog. Încercăm să facem o chestie, ca flint de stilul se poate folosi numai de 4 ori, știi? Ce-ai făcut? What the fuck? A apărut acolo. În spate, o maimuță. Pă lăsă stop doing that. No, bun, mai suntem 5 playeri. Adică 3 în afară de noi 2 și mai trebuie să omorăm 2 ca să intrăm în deathmatch. Sabina nu mai face exerciții, că... Că nu se mai uită lumea la filmare, domne, se uită la tine. Ziceam și eu așa. De bun, bă, cred că trebuie să ne bagem deathmatch, adică, sau, nu știu, mai fi ceva minusele acolo. 100 și a doua. A? Ce mi-aruncă, tipul? Ești nebun. Am 8 mere de aur. Bine, nu văd ce scrie, că am ce trebuie să activa. Stai să aruncă și lui. A, s-au resetat cuferele, mă, ești nebun. Da, mă, da, da, de acolo avea, mă. Se resetaseră, a plecat. Uite câte diamante, ce tare. Deci se resetaseră cuferele, nene. Da-ia, bă, băiatule, da-ia. Cream că intră, mamă, nu mai intra, că sperii lumea. Sperii lumea. Ar fi ok să ne facem o cască, nu? Și mi-am făcut, am boot și cască de diamond. Ne mai trebuia un diamant ca să ia de aici o cască. Pac. Flint and steel-ul. Mâncare. Mamă, deci sunt foarte bine echipat. Să mă arăgi cu su. Uitați cât de... Arena asta clar e win. Deci clar e win. Dacă s-au restat și cuferele. Dacă s-au restat și cuferele, clar. Ar trebui să vedem unde sunt ceilalți. Ei nu vin la spawn sau ceva. Opa. Hai să luăm astea, poate avem nevoie. Opa. Văd un nume. Ce famă, băiatule, ia vină încoace. Ia vină încoace la tătutul Andrei. Da, poți fugi, bici. Dar nu te poți ascunde. Sau cum era, e un meme, bă. Ce, mă, ce limbaj, mă. E un meme pe Facebook, ci că cu un tip cu o freză de cocalar de ăsta, un, nu știu ce el, în fine. Și scrie acolo de sub: poți să te ascunzi, dar nu te poți ascunde. Doamne, ce penală, bă, de-aia, frazul, să mor eu. No, bun, încă unul trebuie să moară și ne bagă în dead... Sau ne bagă de la 4? I have no idea, ne bagă de la 4? Sabina, de la câți ne bagă în dead, mi-și cam uitat?
Mușeri. De bun. Uite, mă, avea tipul ăsta un fucking diamond la el. Dacă așteptam, ne făceam pantalonii de diamond. Huh, nașpam. Destul de... Opa, cască de... Bun. Știu că aveam casca aia de change, acum am găsit casca de aeron aici și credeam că de... De bun, bă, ca să fac o aroganță, pot mânca din astea... Ce fac, mă, vin mâncoa. Ia, mă, știu de aici, mai ia mere, că... Ai... Facem o aroganță. Avem prea multe mere, deci... Ce să facem? A fost o arenă foarte faină. Și uite, și arena în sine chiar are destul de interesant, zic eu. Mie chiar îmi place, frate. E foarte, foarte ok, în sensul că... Nu știu, e așa drăguț, să știi? Nu e foarte mare. Îmi plac arenele astea foarte mari, de te pierzi pe ele. Bine, deja ne-am pierdut de ceilalți. Dar gen, sunt unele arene exagerat de mari. Te plimbi pe ele 10 minute și nu o parcurgi pe toată, știi? Ceva gen. Și, na, e destul de aiurea. What the fuck is there? Au, nu știu, cream că e o groapă ceva. Adică, clar e o groapă. Și ce e o bodegă. Au, cufăr. Hai la cufăr. Pac. Oh, fucking diamond. De ce găsesc acum diamantele? Trebuie să le caut mai încolo. Ne făceam o grămadă de chestii de diamond. În afară de casca asta ne făceam deja chestplay de diamond. Mamă, am 7 ucideri și 105 puncte și 0 victorii. Oh, vom avea o victorie, oameni buni. Vom avea o victorie acum. Bă, da, am omorât 7 oameni în arena asta. Sau am mai jucat eu arena înainte, nici nu mi-am amintesc. Am mai jucat o arena înainte pe care n-am filmat-o, deși voiam să o filmez. Și cred că am omorât și acolo ceva. I'm not sure, though. What the fuck is there? Hai mă, că ne bagă în deathmatch, trebuie să ne bagă, ia să vedem. Un minut, ok, bun. Într-un minut începe deathmatch, oameni buni. Nu ți ce activa, am zis, pentru că e foarte mare spam-ul și de-aia nu vedem și noi când se restează cuferele, când e deathmatch, dar nu ne deranjează foarte tare. Sabina, tu cum îți mai petreci vremea pe acolo prin spate? A, își face unghiile. Neinteresant, da. Bine că știi. Oh, hai să mergem aici sus, pe muntele Athos. Athos. Deci o să fie practic, cred că 2v2 la sfârșit. Sau 2v1v1, că poate nu stim, în fine, tot doi vor fi și ei. Mama, păi mâncăm la mere, dar să le dăm în cap, dar nu o să știe de ei, ești nebun. O să le dăm. A, da, și dacă vedeți fantome de-astea, e datorită faptului că foarte mulți intră ca spectatori în arenă, știi? Când intri ca... Poftim? O secundică așa se văd spectatorii când intră în arenă. Da. Aia e toată chestia. Ia să vedem. Oh, oh my god, deci fiți antenă. Chestie, pe mapa sunt și știu ce arenă suntem. Urcați aici, două cufere tire mari. Și ne-i bun. Nu, no, uite, găsește aici tot ce vrei. Cum ar fi să cad aici să mor? N-ar fi foarte drăguț. Uite o mașină, what? Ok. Seems legit. No, trebuie să mă regrupez cu amigo. Opa! The Tyrex. The T-Rex, de fapt. No, hamă. Dacă începe. Trebuie să-l batem pe The T-Rex ăsta, că mânca și măr. Da, Isus Andrei! Nu fugi! Poți fugi, dar nu poți fugi. Tipul ăsta crede. Hey, my friend! What the fuck? Așa, hai, ia alea și dă-i mine, dă-i mine. Dă-i, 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 dă-i. Dude, tipul ăsta-i speria rău de tot. Hai, dă-i mine. Ha, mă, dă-i mine! What the fuck? Dă-i mine, dă-i! Dă-i! Ai văzut și tu? What the fuck? Ok, this was... Ah, și rămâne tipul ăsta. No! No! Măcar să-l omoare focul. Trebuie să facem și noi un 1 vs 1 sau ceva. Ei, uitați-vă în dreapta, oameni buni. Victorii 1! Oh my fucking God, Andrei, you're so fucking pro. I'm so fucking pro, guys. De bun, deci numai The Tire... The... Da, numai The T-Rex tipul ăsta de dar mine celălalt nu știu. Se plimba așa. Am ajuns deadmatch, hai să ne plimbăm pe mapă. Da, bun, fraților, cam asta a fost clipul. Sper că v-a plăcut. Vă aștept și pe voi pe server pentru că o să mă joc aici destul de mult timp, mai ales din această serie de Survival Games. Și nu uitați, fraților, bineînțeles, să apăsați butonul de like. Eu am fost Andrei și v-am salutat pe toți. Ciao! Like, like. Pa, pa!